Hai, frate. Salutare toată lumea, sunt Mihai și astăzi suntem alături de Dragoș și ne jucăm mapa Parkour in Every Color. Bine, doar eu mă joc mapa. Din păcate. Da, din păcate n-am mers să fac server. Așa, if you are a YouTuber, please, așa. I hope to enjoy this video. This map was decorated by Fat Dogger. Ei, ce Thank câine you, have gras. fun. Welcome to Parkour in Every Color. Ce câine gras. Created by Phantom Elixir and Fat Dogger. There are 16 levels on level așa, mai greu decât celălalt. Și level 4 așa, uitați-vă. Și restul ne-am citit. Ce ai ajuns la început? Day sau night. Jucăm pe day sau night, ok, la început. Nu, pe peaceful, dă-mă mai încet. Dă-mă mai încet. Dă-mă mai încet. Ok, Yay, I'm happy. hai că am început. Am o de ochi din cauza ta. Nu, din cauza ta. Uite ce timp prost am. Nu știu. Frate, m-am modificat aici, cred că săritura asta am modificat-o. Ca să fie mai grea, știu, frate, tu ce a făcut acolo. Am modificat săritura, deci s-a dat pe game mode 1, a spart Te aia. fănești acum că am modificat-o parcurul, ești prost. Nu. 3 sferturi, bine. Săritura de 2 blocuri n-am Numai modificat. decât una am modificat. Că știu eu că era altfel acolo. Da, era altfel. E de... Frate mi-a terminat mapa cu game mode 1. Hei, Nici era măcar... cumva o săritură de 4 blocuri? Nu. De cât era? Era o săritură de un bloc și mi-a pus-o de vreo 3 blocuri. Era bine, Stecan. Haide că nu contează. Așa se face. Am trecut de ea oricum. Ok, Da. am trecut de nivelul 1. Eu nu. Vreau și eu să trec. Bă, un minut mi-a luat să trec aia. Cum se numește mapa? Că mi-e Parkour in Every Color. Ah, Da, după cum vedeți, mi-am schimbat numele pe Minecraft. Am mai încercat încă 2 mape să joc înainte de parkour. The Slime King Parkour și... Cum îi zicem? Păi n-ai Parkour. să o ia. Five Nights at P-I-K-O-R. Parkour. Ok, mapa aia... cu pickaxe. Da, cu pickaxe-ul. În chesturi mie nu mi-arăta nimic și aveam prea mult lag în mapa aia. Păi până Nu se numește mapa? Every Color? Parkour in Every Color. Să-mi zici în cât timp treci tu de nivelul 1. Și am terminat am trecut. De 2 nu pot să trec. O să ne dăm și spawn point-uri pentru că zice să ne dăm spawn point-uri. Dacă ne ajută. Dacă primăm pentru YouTube ca să nu spunem oamenii să aștepte. Filmeze 3 minute și în 3 minute am făcut. Îmi dau spawn point aici? Nu. Ba da. Spawn. Download the map on that. Add fly. Bine, Asta este cu frații mi-am jucat înainte și nu știu ce am făcut. Sări peste, bă. Sări peste. Tălădează mapă. Mapă. Băi. Măi, aici e la spart cumva? Am pus 4 blocuri. Nu. Spawn. Easy. Win easy life. Bă, nu te pomenești că o fac din tine pe asta. Bă! Nu să-mi dau de multe. Bă. Parkour in every color. Iar era să-mi dau de multe. Am aici Minecraft-ul, nu? Cum?
Nimic. Dar să știi, trebuie să dai acolo, să o... Știi să bagi o mapă, nu? Da, mă uitam aici. Mamă, ce-am făcut? Nu mi-e că m-am mers. Înainte credeam că pe scări nu se desfac, până de obicei, acum se dă, se mai dă, dar nu este de dată. Dacă ajung la săriturana, îmi dau... Au! Spawn point. Mă scuzați că îmi dau așa mai multe spawn point-uri, dar ca să nu vă plictisesc. Ne-ai plictisit deja, stai calm. Bani. Ca să fiu drăguț. Am fost drăguț? Nu. Am dat. Stai calm că aia a fost și intenția. Ce faci, mă, vomiți pe mine? Doamne, dar e nebun. E nebun de legat. Boss, unde-i descărcate Chrome? Uite aici. Mă. Știu un nivel ăla cu slime. What? Unde-i mea? Care Unde e? nu o să-l fac eu pe ăla niciodată. Alo, ce se întâmplă aici? Ca să termin festa, da, pe ăla. Uite ce user Dragoș. Nu mi-am dat spawn, trebuia să-mi arate și mie clear-urile, să vedeți puțin de mine. Puțin mai mult. Mamă, Dragoș, ai cu mine. Eu? Totul și nimic. Ce mai fac? Oh my god! Întreabă mai târziu pasă, știi? Așa. Nu aici spawn. Save și... O pui acolo, după aia o dezactivezi. Bam! Slime. Nivelul ăsta. Dau extract doar la folderul parcur in every color, nu? Da. Nu. Îl dezarhivezi, l-ai dezarhivat. Da, îl dezarhivezi și... Și acum tragi parcur in every color pe aia unde la save. Îl tragi la save. Înțelegi? Da. Adică îi dau extract. Adică exact ce am zis eu. Demo 2. Magenta. Mamă, cât de puține PPS-uri aveam cât de multe PPS-uri aveam înainte să fac server din ăsta. Acum am 4 înainte aveam 100 și. Parkour in every color. Level 1, jump parkour. White. E white ăla. Eu sunt la level 3. Day, night. Peaceful, normal. Hei, de ce am game mode? Pentru că așa te dă la început, poți să duci game mode 2. Dă-ți game mode 2, n-ai voie. De așa că vreau să mă uit și eu. Vreau să văd și eu. Tu nici nu te-ai uitat. Să știi cât redstone e în spate. Uite, a pus semne ceva, scrie ceva aici. Cine a pus? Ești level cloud, get harder, easier, nu? Nu, da, acolo, sub aia, sub spawn, nu? Așa. O să fie destul de greu. Game mod 1. Primul nivel e N-am foarte permisiune la această comandă. O să am o problemă, fiindcă eu nu prea pot să folosesc mâna dreaptă să o mut, adică. De ce? Am ajuns până aici, îmi pare rău, eu mă pun de aici. Am fost, știți, am zis că sunt bolnav cu gâtul. Da. Și am fost destul de grav. Dragoș, Da. vezi că nu. Da? Stai puțin. Acum. Ok. Dragoș. Da. Vezi că eu e.
Ok, bine. Nu se mai joacă nici Ionis? Nu. Bun, deci cam atât cu acest episod. Eu am fost Mihal, să revin cu